Asculți Design de carieră, un podcast despre pasiune, dezvoltare în carieră și resurse umane. Eu sunt Ariadna Ignatiuc, gazda acestui podcast și îți mulțumesc că îți rup din timpul tău pentru a mă asculta. Bine te-am găsit la un nou episod al podcastului Design de carieră, marca Startup Career. Comunicarea eficientă, un concept pe cât de important, pe atât de complicat de transpus în realitate. Suntem oameni, toți cu temperamente diferite și deseori interpretăm ceea ce spune colegul de la job sau de la facultate în mod greșit. Auzim oamenii vorbind în jurul nostru, dar nu îi ascultăm. Ne grăbim să le reușim pe toate și în această grabă aruncăm cuvinte la întâmplare. Despre comunicare eficientă în echipă discutăm astăzi cu doamna Adina Palea, conferențiar universitar în cadrul Facultății de Științe ale Comunicării din cadrul Universității Politehnice din Timișoara. Mulțumim, doamna Palea, că sunteți azi alături de noi. Și eu vă mulțumesc pentru invitație, mă salut pe toată lumea și aștept cu interes să văd care sunt surprizele acestei întâlniri. Neapărat, o să discutăm despre comunicare eficientă și să încercăm să le transmitem ascultătorilor noștri cât mai multe momente cheie referitor la acest subiect, care să-i învețe cum să comunice eficient în cadrul unei echipe, fie că fac parte din aceasta sau fie că o să facă parte, pentru că în mare parte suntem ascultați de foarte mulți tineri care sunt la început de drum profesional și își doresc să învețe cum să facă parte dintr-o echipă. Doamna Palea, tot mai des suntem martorii unor dezbateri în spațiul public despre importanța comunicării eficiente. Totuși, vreau să clarificăm din start care este rolul comunicării într-o echipă, de ce membrii unei echipe trebuie să comunice neapărat și ce presupune acest proces de comunicare. Totodată o să vă rog să estimați impactul comunicării asupra rezultatelor muncii unei echipe. Sunt o serie de întrebări, voi încerca să răspund fiecăreia. În primul rând, există o legătură directă între cât de bine comunicăm în echipă și care este randamentul acelei echipe. Așadar, comunicarea are rezultate de business. Comunicarea eficientă, care ajută la atingerea obiectivelor pe care le-am stabilit împreună, în acord cu viziunea, cu misiunea organizației, va duce la rezultate bune, care vor fi apreciate și, bineînțeles, la o dezvoltare a organizației în care ne aflăm. O comunicare complicată, deficitară, va avea totdeauna impact până la dizolvarea unei organizații, dacă echipa e una mai mică și este însăși colectivul care a format acea organizație. Continuând pe aceeași idee, comunicarea este un proces mult mai complex decât conștientizăm de multe ori. E un cuvânt pe care îl folosim acum foarte des, avem senzația că știm despre ce e vorba și că ne pricepem cu toții, prin simplu fapt că cunoaștem o anumită limbă, că avem limbaj. Așadar, cred că suntem într-o situație în care toată lumea crede că știe, dar realitatea ne arată că puțini sunt profesioniști. Comunicarea eficientă într-o echipă, ce ar presupune? Păi să știți că se aplică aceleași principii de bază. Și anume, în primul rând, ca să fim buni comunicatori și să avem rezultate atunci când ne angajăm într-o comunicare, într-un act de comunicare, într-o conversație, de exemplu, este esențial să știm să ascultăm. Și îmi place foarte mult acest lucru când îl discut, de exemplu, cu studenții, mai ales cu cei din anul întâi de la comunicare și relații publice, să văd uneori reacția lor așa de surprindere. Păi comunicăm, vorbim sau ascultăm? Pare o contradicție, dar nu este o contradicție. Și ascultarea activă înseamnă tocmai că ne asigurăm că noi, ca interlocutor, facem tot ce putem ca cel care este angajat în comunicare cu noi să-și poată transmite corect mesajul. Ascultăm cu interes, îl încurajăm să dea detalii, putem să punem chiar întrebări
pentru a ne asigura că mesajul a ajuns corect la noi. Și acum, poate aceste întrebări, care fac parte din ascultare, cred că merită exemplificate tocmai în contextul comunicării în echipă. Până la urmă, aceasta a fost întrebarea dumneavoastră, întrebarea ta, de fapt. Așadar, gândiți-vă de câte ori, când suntem la început de drum, ni se transmite o sarcină. Noi nu înțelegem foarte clar în ce constă acea sarcină. Te întreabă șeful, ai înțeles? De teamă, ca să nu pari nepriceput, spui da, pe care pleci. Nu vorbim acum în cadrul unui podcast ce gândești și ce spui și caut soluții. Că n-am priceput nimic, hai să vedem cum o scot la capăt. Când, dacă ascultăm activ și punem întrebările de control, de genul, să înțeleg că trebuie să fac acest lucru până vineri, nu face decât să ne asigure că am înțeles corect mesajul transmis. Totdeauna această parafrazare nu va fi privită ciudat de către interlocutor, iar șeful zice că da, ceva în trecere, ca și când firesc. În schimb, dacă tu n-ai înțeles corect și ceea ce ai parafrazat, ce ai prezentat în întrebare, arată că mai trebuie explicații, le vei primi în mod firesc. Altfel, vei fi ulterior, poate, hai să nu zic admonestat, că e un cuvânt foarte greu, dar s-ar putea să facă observații. Iar când suntem entuziaști, plini de speranță, la început de drum, cu siguranță că orice feedback negativ ne poate afecta și ne poate lua din energia și pasiunea cu care vrem să ne facem treaba. Așadar, putem să prevenim. Acest aspect pe care, de exemplu, l-am prezentat anterior, face parte dintr-o comunicare eficientă. Da? Să ascultăm activ și să ne asigurăm că am înțeles bine ce avem de făcut fiecare în acea echipă. Un alt aspect care este foarte important în ceea ce privește comunicarea este transparența, asigurarea vizibilității. Și aici voi încerca să rămân cumva pe subiectul pe care mi l-ai înaintat și să nu fac o filozofie despre cum este specificul nostru în Balcani. Niciodată nu mă voi referi la România, nu am o astfel de percepție, dar există un specific al locului și tendința noastră este adesea de a considera că avem un avantaj, o poziție avantajată, dacă nu împărtășim informații. Nu pot să spun că nu este deloc adevărat. Cu siguranță că informația corectă reprezintă putere. Dar această putere, de ce n-ai da-o celorlalți din echipă? De ce nu am lucrat împreună, transparent, pentru a ajunge cât mai repede și cât mai ușor la atingerea obiectivului comun? Pentru că asta înseamnă să fim o echipă. O echipă presupune că lucrează împreună, sunt oameni care lucrează împreună pentru atingerea unor scopuri comune. Iar comunicarea este cea care ne însoțește și care înlesnește acest întreg parcurs. De când ne stabilim obiectivele, de când pe parcurs, în timp ce încercăm să implementăm ceea ce am stabilit și mai ales la evaluare. Să știți că de foarte multe ori se întâmplă lucruri spectaculoase la evaluare. Și atunci când oferim un feedback într-un mod mai puțin constructiv, s-ar putea ca să nu încurajăm echipa să continue colaborarea. Iar acest feedback nu este oferit neapărat de către un coordonator. Feedback-ul vine adesea de la un coleg către celălalt coleg. Și cred că ar trebui foarte mult insistat în școală, iar apoi la locul de muncă prin traininguri specializate, pe modul în care oferim feedback. Cum ne spunem părerea despre ce s-a întâmplat. Și foarte concret vă pot spune că săptămâna aceasta am avut un eveniment împreună cu studenții din anul 2, Comunicare și Relații Publice, care au trebuit să organizeze un concurs de cultură generală adresat tuturor studenților din Universitatea Politehnică Timișoara. Și ei au fost responsabili de planificare, construire de imagine, promovare, invitarea celor care nu se înscriu ca și concurenți, ci sunt doar participanți, și aici mă gândesc în primul rând la anumite cadre didactice, găsirea de sponsori, apoi zona logistică și organizarea și amenajarea spațiului, unde au venit 17 echipe a către 4 studenți din toată Politehnica, și, bineînțeles, moderarea și asigurarea că totul decurge bine pe parcursul celor 2 ore de eveniment. O spun cu mândrie pentru tot ce au reușit să realizeze studenții, că a fost un eveniment reușit. Dar, în momentul în care am discutat despre feedback,
A fost foarte interesant și destul de complicat să separăm ce înseamnă evaluarea evenimentului, a produsului nostru livrat către public și apoi evaluarea experienței de organizare. Și evident că pe mine m-a interesat foarte mult și parcursul, pentru că acesta dezvoltă competențe și abilități. Iar evenimentul în sine și ceea ce au perceput ceilalți a fost la un nivel, pot spune, destul de înalt, mai ales că a fost primul eveniment de acest gen după pandemie, după 2 ani de stat acasă. Bravo lor! În schimb, lucrul în echipă a fost mult mai complicat. Cum acceptăm sau nu acceptăm să primim îndrumări de la cei pe care îi considerăm pe același nivel cu noi sau poate inferior din anumite puncte de vedere, dar care și-au asumat un rol de coordonator și au acționat în consecință. Asta a fost o problemă. O altă problemă a fost acolo unde n-a fost suficient de bine specificat cine are o anumită sarcină și s-a presupus că se va simți cineva. Pentru ca să eficientizăm comunicarea în echipă, este foarte important să nu facem presupuneri și să stabilim sarcini clare. Dacă la un moment dat constatăm că nu avem ceva clar stabilit, nu e nicio problemă. Revenim. Orice activitate în echipă presupune și etape intermediare de evaluare. Dacă faci evaluarea doar la final, cel mai probabil nu vei avea niște concluzii faine. Și atunci consider că ceea ce li s-a întâmplat studenților cu această ocazie, un eveniment pe care de altfel l-au pregătit pe parcursul unei luni întregi, a fost o experiență extraordinară de învățare. Iar concluziile pe care le-am tras la final, când am evaluat, au fost concluzii despre autodescoperire, concluzii despre cum relaționăm cu ceilalți, concluzii despre cum exprimăm ceea ce poate chiar apreciem foarte corect, dar cum transmitem acest lucru, concluzii despre aspecte tehnice pe care le-am notat și cărora va trebui să le găsim o soluție în viitor și așa mai departe. Și cred cu tărie că o următoare experiență ar fi și mai reușită. Și atunci, întorcându-mă la întrebarea despre echipă, echipa este un organism viu și trebuie în permanență hrănită cu informație corectă, cu preocupare. Așa cum spuneam, asigurarea acestei transparențe este esențială. Intervențiile pe parcurs de reglare sunt importante, iar la finalul unei etape este absolut necesară o evaluare corectă și asumată. Dacă atunci ne ascundem după deget, nu vom avea progres. Și ce se întâmplă, și aș vrea aici să mă opresc și probabil să primesc o altă întrebare, că parcă am răspuns prea mult, ceea ce se întâmplă până la urmă în majoritatea echipelor este că la nivel de asumare avem o abordare diferită. Și atunci când pare că nu iese treaba bine, vor fi câțiva eroi care vor lua atitudine și care vor găsi soluții și vor salva toată echipa. Ceea ce este minunat, meritoriu și la final, când tragem linia, totul arată bine. Dar dacă noi nu adresăm aceste probleme, ele se vor repeta, vor genera frustrări din partea celor care lucrează mai mult și neimplicare din partea celor care au fost lăsați să scape. Nici măcar aceia nu sunt cu adevărat mulțumiți și nu e bine să rămână în această situație. Vă mulțumesc pentru răspuns. Într-adevăr, a fost unul complex și mi-aș permite acum să fac un rezumat a tot ceea ce ați spus dumneavoastră. Să știți că noi am început sezonul acesta al podcastului cu un episod despre public speaking și am vorbit cât de este important este să vorbești în public și să ai aceste competențe. Dar acum îmi dau seama că am ajuns să discutăm despre cât de important este să și asculți, nu doar să vorbești, să ai competențe de public speaking foarte bune, dar și să știi să asculți activ. Aș mai nuanța la fel ceea ce a spus dumneavoastră despre faptul că în cazul în care facem parte dintr-o organizație, suntem membri ai unei echipei și primim niște task-uri, de exemplu, niște responsabilități, atunci este necesar, în cazul în care nu am înțeles, să punem întrebări. Deci, dragii noștri ascultători, dacă chiar sunteți tineri și liderul echipei din care faceți voi parte s-a întâmplat să vă dea un task și nu ați înțeles, atunci e ok să adresați întrebări. Din punctul meu de vedere, nu e ok ceea ce face un lider în cazul în care nu vrea să răspundă la întrebări. Atunci el are probleme de comunicare
cel mai probabil. Și la fel aș mai menționa totodată faptul că ați specificat importanța comunicării în echipă din perspectiva înțelegerii task-urilor pe care le are fiecare membru. Într-adevăr, o echipă funcționează foarte bine când fiecare știe ce are de făcut și nu lăsăm așa la întâmplare. O să Dacă trecem... dai voie, înainte de următoarea întrebare, aș vrea aici să vin cu o precizare. Ai făcut referire la acei lideri care poate nu vor fi dispuși să răspundă unei întrebări. Vreau să îndemn pe toată lumea să pornească cu încredere în orice act comunicațional, să renunțăm la temeri. Sunt multe obiceiuri greșite cu care venim, poate chiar și din sistemul de învățământ, în care suntem adesea pedepsiți dacă punem anumite întrebări. Este un aspect de care noi în sistemul universitar ne lovim și încercăm, bineînțeles, să schimbăm abordarea, dar nu întotdeauna reușim până la capăt. Ce vreau să spun este că dacă tu pui o întrebare cu bune intenții și o pui în interesul echipei și al organizației, veți avea plăcuta surpriză să vedeți că în marea majoritate a cazurilor veți primi răspuns și veți primi răspuns cu bunăvoință. Lucrurile se complică tocmai atunci când nu ne lămurim, când nu adresăm la timp acele întrebări și când la final le formulăm ca un reproș. Da, cred că aveți dreptate. O să continuăm să discutăm despre lideri, pentru că liderii au un rol foarte important într-o organizație și într-o echipă. Nu este un secret că în România organizațiile încă nu au ajuns să pună accentul foarte mult pe comunicare. Acestea sunt preocupate de randament și rezultate, însă nu și de semnificația comunicării în toată această ecuație. De exemplu, unii lideri nu consideră prioritar să aloce timp discuțiilor cu membrii echipei, ceea ce, din punctul meu de vedere, reprezintă o problemă. Ce alte probleme privind comunicarea identificați dumneavoastră în cadrul organizațiilor din România, fie că au legătură sau nu au legătură cu liderii? Eu aș porni de la a diferenția ce înseamnă un lider și un manager, un șef. Și nu cred că un lider va avea problema. Dacă folosim corect acest termen, înseamnă că acea persoană merită locul pe care îl are, a ajuns pentru că a inspirat, pentru că a arătat cum se fac lucrurile și, prin urmare, va putea să ducă mai departe o echipă să fie o locomotivă. Da? Că un lider este o locomotivă pentru organizație. Doar că avem în funcție de conducere, adesea, șefi, nu lideri. Oameni care ocupă o funcție și stau pe ea, nu îi dau viață, nu știu cum să spun așa, că mă exprim cât se poate de politicos. Cu siguranță apar dificultăți atunci când există astfel de persoane care, din nesiguranța lor, acum lăsând la o parte cum a sunat această exprimare a mea, dar datorită acestei nesiguranțe pe care o au, sunt mai duri sau în distanți, nu permit dialogul. În general, agresivitatea este rezultatul unei nesiguranțe. Un om care e sigur pe el, un om care are încredere în el, un om care își cunoaște valoarea, va fi calm, răbdător, generos, că tot spuneam de importanța împărtășirii informației. Un om care are încredere în el va împărtăși informația. Această generozitate intelectuală este specifică celor care vor să producă schimbare, care vor să inspire și care sunt într-adevăr lideri. Când ții informația, când devii opac, încerci să te agăți de ceva. Ceea ce, bineînțeles, ca să rămânem în discuția despre echipă, face ca lumea sub tine să se agite, să caute soluții la probleme pe care n-ar trebui să le ai. Dar și atunci, e foarte important să se concentreze pe soluții. Pentru că unii văd doar problema și alții văd soluția. Orice problemă trebuie din start să ne ducă cu gândul la soluție. Nu rămânem blocați în problemă. Asta este un mod de a vedea lucrurile foarte util în absolut orice domeniu și în absolut orice poziție te afla. Și nu că aș vrea să fiu astăzi gică, să contrazic ceva, și anume faptul că organizațiile din România nu se axează pe comunicare. Acum, înțeleg ce spuneți și de unde veniți și organizația este în primul rând un termen foarte general și foarte corect folosit, pentru că acoperă indiferent ce formă juridică are organizația la care ne referim. Și sunt pe categorii diferențe, da? Cu siguranță între startup-uri multinaționale și instituții există diferențe.
Da? E limpede acesta. Dar COVID-ul a schimbat foarte mult paradigma. Acești ultimi 2 ani au arătat angajatorilor că depind de angajaților. Vreau să vă spun că bugetele din comunicare au migrat foarte mult pe partea de employer branding, pe comunicare internă. S-a înțeles că este important să-ți pui în valoare angajatul, să-i câștigi loialitatea, ca să nu te afli în situații gen marea demisională sau cei care se angajează în mai multe locuri și fac, fără să fie oficial, un fel de freelancing. Da. Merg cu expertiza lor la mai multe interviuri, câștigă joburi și apoi păstrează o parte din bani, restul îi dau altor colaboratori cu mai puțină experiență. Deci trăim, să spun, niște schimbări incredibile. Trebuie să le acceptăm, să nu ne opunem lor, să le urmărim, să le conștientizăm și să ne adaptăm. Aș spune că multe organizații din România au simțit acest lucru, au înțeles acest lucru și au măsuri. Sunt convinsă de acest lucru, îl cunosc, l-am văzut. Așteptăm să vedem cum va rodi și mai ales cât se va păstra după așa zisa revenire. Dar oricum lumea nu revine la ce a fost înainte și, prin urmare, cred că accentul pe importanța acordată comunicării și comunicării cu angajatul și comunicării dintre angajați va rămâne un subiect important. Și nu doar atât, dar în trendurile actuale, probabil că ați observat că în ultimii 10-15 ani s-a cerut tot mai mult de la branduri. Aceste mari companii au trebuit să se implice în comunitate, să dezvolte CSR-ul, după care am transformat CSR-ul în sustenabilitate, le-am cerut tot mai mult și mai mult. Acum vrem să funcționeze după valori similare nouă, sunt imediat taxate organizațiile dacă nu sunt prietenoase cu mediul, dacă nu produc haine din materiale biodegradabile și așa mai departe. În acest context, comunicarea pe toate palierele este o strategie sănătoasă de business. Ea te salvează. Și aici voi mai face o mică paranteză. Am o disciplină care se numește managementul comunicării de criză. Și până în perioada COVID, tot timpul simțeam că trebuie să justific de ce discutăm despre crize în organizații. Pentru că părea că e ceva ce se întâmplă rar, știți cum, nu mi se întâmplă mie, îi se va întâmpla altuia. De când cu COVID-ul a devenit limpede, criza este la tot pasul. Și această disciplină urge așa foarte firesc, iar în fiecare clipă cineva poate să vadă un corespondent în viața reală, la tot ce prezint. De ce fac referire la această disciplină? Pentru că regulile comunicării de criză sunt tocmai pregătirea pentru situații neprevăzute, dar nu trebuie să fie atât de neprevăzute. Și ca să avem soluții atunci, trebuie să avem un plan, dar mai ales trebuie să avem o bună comunicare cu lumea. Să avem bunăvoința presei, să avem bunăvoința angajaților, că dacă angajații nu-și suportă colegii și se întâmplă o problemă, vor profita de acest moment pentru ca să mai arunce cu un pic de mizerie. Dar dacă există o bună înțelegere, se știe că organizația probabil e cel puțin parțial victimă, nu au o problemă cu firma pentru care lucrează, vor păstra discreția, nu vor da declarații care să dăuneze suplimentar. Deci toate se leagă în viața unei organizații de o bună comunicare. Iar liderii sunt cei care trebuie să înțeleagă, să ofere un exemplu și să implementeze strategic comunicare pe toate palierele. Așa, și pentru că până acum am vorbit despre probleme în mare parte, zic că e timpul să ajungem și la soluții. În continuare o să vă rog să ne oferiți câteva tehnici de îmbunătățire a comunicării în echipă, dar ca să legăm cumva discuția, mă gândeam la faptul că dacă fac eu parte dintr-o organizație și simt că nu mă simt bine în această organizație, echipă, pentru că liderul sau șeful, în funcție deja de stilul pe care îl abordează el, nu comunică foarte bine. Și din cauza asta eu nu mă simt bine în această organizație. Ar fi ok ca pentru îmbunătățirea comunicării să-i comunic eu, în primul rând, că nu este bine așa cum faceți, poate găsiți o soluție, poate schimbați un pic stilul, abordarea. Oare ar fi ok eu ca angajat, membru al echipei, să mă adresez șefului sau liderului și să-i spun despre chestia asta?
Adică ar fi asta o soluție, cum credeți? Sau cel mai probabil voi fi dat afară din organizație? Eu voi spune un mare da, pentru că am am văzut că se poate și vreau să văd cât mai multe astfel de exemple în continuare. Doar că există câteva precizări. Deci nu numai că poți, chiar e bine să încerci să faci recomandări care să ducă la îmbunătățirea comunicării și, în general, a atmosferei la locul de muncă. Dar nu vei putea face asta ca nou venit, fără rezultate pe care să le poți scoate în față și fără să fi câștigat respectul celor din jur. Poți să vorbești indiferent de funcția pe care o ai, dacă ai câștigat respect. Respectul se câștigă prin modul în care ne facem treaba, dar și prin modul în care noi ne comportăm. Nu vom putea veni la început de drum să facem observații dacă noi deja ne-am certat cu vreo 2 colegi. Și tocmai asta este problema unor cu entuziasmul tinereții și mai ales cu generația Z, care știe foarte multe despre drepturi, dar mult mai puține despre obligații, încât vin cu foarte multă energie și hotărâre pentru anumite situații care nu merită neapărat atât de multă atenție. Și atunci există ceea ce aș numi un fel de reacție disproporționată, care poate să surprindă în mod negativ. Dacă, în schimb, noi am avut grijă și suntem deja în 2 luni de când lucrăm, un exemplu de bun coleg, lumea te cheamă la țigară, te cheamă la cafea, ieși seara împreună în club, deci se întâmplă tot ce înseamnă firesc și bună înțelegere între colegi. În acest caz, da, poate că vei putea să te exprimi și pe lângă că ai nevoie de aceste deja bunevoința celor din jur față de tine, e foarte important cum spui. Nu vei putea spune, uite, eu am venit în această organizație și mi se pare că nu faceți bine ce faceți. Dar vei putea face referire la tine. Adică, m-ați primit atât de frumos, mă simt bine cu colegii, dar am senzația că uneori nu sunt suficient de ascultat. De exemplu, în acea situație m-am gândit la o altă soluție pentru procesul nostru creativ și a trecut. Să înțeleg că ar fi mai bine să nu mai îmi spun părerea? Și atunci când facem, așa zis, o observație, în primul rând, da, punem accentul pe noi, ca să nu atacăm. Dacă spui tu sau voi, deja oamenii intră în defensivă. În al doilea rând, poți din nou să pui în brațe, nu veni cu o certitudine. Uite, asta este concluzia mea și eu, pentru că sunt luceafăr, trebuie să mă ascultați. Nu. Eu am o experiență, așa trăiesc, așa percep eu. Ce părere aveți? Noastră ce credeți? Tu cum vezi lucrurile? Și ai întors problema și ai adus în discuție pe un ton constructiv o situație care merită discutată și vezi mai departe care e reacția. În funcție de reacție poți să tragi concluzii. S-ar putea de la astfel de întrebare să zici, da, vreau să rămân acest colectiv încă 30 de ani, sau poate o să-ți dai seama, s-ar putea totuși aici să nu fie locul potrivit pentru mine, sunt super colegi, dar nu voi putea să cresc. Așa că da, răspunsul este, vă rog chiar să încercați să interveniți, cu atât mai mult cei care au un rol în organizație, pe comunicare, pe resurse umane, e de datoria lor să facă așa ceva, să observe, să facă sugestii, să vină cu soluții. Niciodată nu vei face o observație fără să poți să oferi o soluție, pentru că altfel e doar critică sau bârfă sau judecată sau orice care are oricum conotație negativă. Dacă vii și cu o soluție, este o cu totul altă situație. Și alte soluții. Da? Că spuneați de soluții. Păi, în afară de transparență, avem o constanță. Să știți că e important să existe o predictibilitate. Din nefericire, tot ce s-a întâmplat acum cu pandemia ne duce într-o zonă de absolută lipsă de predictibilitate. Predictibilitatea e bună pentru că noi funcționăm ca oameni așa. Ne place să știm ce se va întâmpla. Creierul și modul în care am evoluat este în siguranță atunci când știm ce urmează. De aceea se recomandă unui copil să-i faci un program și să nu fie fiecare zi altfel. Pentru un copil, mai ales un bebeluș, dacă zilele diferă, înseamnă stres. Pentru că oricum totul e nou. De ce să se lege? Ce știe că urmează? Aceste alei care se creează rămân în creierașul nostru și avem aceleași așteptări în continuare. De aceea uneori este mai ușor să ai un program fix. Devine plictisitor, mai banal, dar e mai ușor mai puțin stresant să ai un program fix decât unul foarte flexibil și dinamic. Bineînțeles că depinde de tipul de activitate, de tipul de om, dar, încă o dată, în principiu, e bine să avem predictibilitate.
De altfel, se spune că luăm doar 2-3 decizii conștiente pe zi, în rest funcționăm așa pe automatisme și automatismele se leagă de predictibilitate. Și atunci îmi spun că este important să încercăm, măcar ceea ce mai ține de noi, să transformăm în predictibil. Să nu schimbăm sarcinile, rolurile oamenilor de la o zi la alta, să nu mai adăugăm 3 obiective proiectului nostru, că așa am dormit eu azi noapte sau nu știu ce am visat la duș. E foarte important să putem să le spunem de la început celor pe care îi angrenăm într-un proiect să știe cât mai multe despre ce ne dorim. Făcând acest lucru, îi ajutăm să se implice și să se conecteze și să-și pornească la rândul lor toate rotițele care ne vor ajuta să ajungem cu bine la cap. Un alt lucru, să încurajăm. Acum suntem 2 femei aici și îmi permit să glumesc. Femeile tind să observe foarte bine tot ce se întâmplă în jurul lor, dar să facă referire la ceea ce necesită îmbunătățire. Este dorința de dezvoltare și de a-i crește pe cei din jur. În sine un lucru foarte bun, dar când ies doar recomandări și mult prea puține laude, s-ar putea să îi ducem pe ceilalți în defensivă, oamenii să se retragă și să nu mai înțeleagă exact tonul pozitiv al gândurilor noastre. Și atunci e esențial să încurajăm, acum fie că suntem femei, fie că suntem bărbați, da? Într-o echipă, trebuie să și lăudăm, să identificăm ceea ce merită valorificat, menționat. Mi-a plăcut că am văzut cât te-ai supărat pe colegul din celălalt departament și mi-a plăcut cum a gestionat această situație. Atât să spui. Păi ai întărit, nu știu, enorm șansele ca să fie mediate și prevenite alte conflicte. Așadar, încurajarea consider că este foarte importantă în echipă. De asemenea, există un concept mai nou al lui Marshall Goldsmith care vorbește despre feed forward și se încurajează acest concept nu de feedback, ci de feed forward. Acum, sincer, din punctul meu de vedere, feedback-ul făcut corect este cam același lucru cu feed forward. Dar ce schimbă acest concept este efectiv centrarea creierului nostru pe aspectele constructive, pe soluții. Deci hai să vedem, asta e situația, dar ce putem face pentru viitor? Că trebuie să recunosc, adesea când ceri feedback, haide să discutăm, cumva lumea începe să gândească ce aș putea critica și se face așa un fel de concurs de ce putem zice de rău ca să arătăm că am fost atenți și am gândit. Nu asta înseamnă feedback. Feedback-ul, dacă o luăm de la simpla teorie de sandwich și tot ne arată că e mult mai mult decât a spune ceva de rău. Dar din acest punct de vedere, a modului în care setăm automat și subtil creierul, probabil că conceptul de feed forward ne ajută să ne concentrăm pe aspectele pozitive, pe soluții și pe dezvoltare. Și este esențial ca într-o echipă și în organizații să existe sesiuni de feed forward. Da? Și rămânem foarte ok din punctul meu de vedere la termen de feedback, doar să-l facem constructiv și să nu fie concurs de critici. Ar mai fi o soluție. Pot să mai continui, dar poate că mai doriți să mă întrebați ceva în mod specific. Da, zic că avem soluții foarte bune și pentru lideri și pentru angajați, pentru că ai spus foarte bine, în cazul în care simți că ceva nu este ok, e ok să vii cu un discurs către angajatorul tău și să-i spui ceea ce simți, dar că trebuie să îți formulezi discursul și să fii atent la ceea ce spui și cum spui, pentru că asta și e la fel de niciodată la important. supărare, dar niciodată imediat după ce ceva nu ți-a picat bine. Asta e o regulă și în orice relație, da? Nu facem concurs de spart farfurii, ci inspirăm adânc, ne retragem, ne liniștim și apoi venim și dezbatem. Și atunci rezistă relația. Și cel mai important să vii cu soluții ca să arăți că ai gândit, că vrei să îmbunătățești și să faci parte în continuare din această echipă și să atingeți împreună rezultate și scopuri ale organizației. Tot discutat despre feedback și dacă noi, angajatorii, putem să oferim feedback angajaților. Există situații când avem feedback negativ și da, se întâmplă destul de des. Întrebarea mea este cum oferim acest feedback negativ angajatului față de ceilalți membri ai echipei sau totuși este mai bine să avem o discuție individuală cu acesta și să-i spunem la fel, constructiv, de ce a greșit, cum poate să îmbunătățească, să venim cu soluții, noi fiind liderul organizației, dar să facem în mod individual sau totuși față de ceilalți, cum considerați dumneavoastră?
Mi este greu să răspund fix, pentru că aici contextul face diferența. Sunt situații în care e absolut obligatoriu să fie un feedback individual, sunt situații în care e util doar dacă discutăm de față cu ceilalți. Și sunt situații în care n-are rost să discutăm. Dar acum, ca să dau un răspuns concret, că până la urmă despre asta este vorba, ieri am fost la un restaurant în zonă ca să mănânc prânzul. Și a fost o mică încurcătură la comandă, a venit patronul și a cerut scuze că el a început, că așa este prima lună, și aici vine partea interesantă, că în fiecare an, în prima lună, când se deschid și terasele și începe lumea să vină așa în masă la restaurant, să mai bea un suc, să piardă vremea, au o lună de fluctuații de personal incredibile, în sensul în care vin, pleacă după 2 zile, vin, pleacă fără să anunțe, vin și zic, păi, dar n-am crezut că e de lucru. Foarte divers și se ajunge la despărțire. Vă dați seama că în acest context să oferi feedback este destul de inutil. În primul rând, trebuie singur omul să decidă că vrea să meargă pe un drum. Dai feedback celor care doresc să schimbe ceva, care doresc progresul. Acum am perspectiva liderului, că așa mi-a spus întrebarea. Ok. Și atunci, dacă persoana aceea e parte din echipă și s-a întâmplat ca excepție să fie ceva în neregulă, nu e conform tabloului pe care îl avem despre acea persoană, recomand o discuție individuală, pentru că probabil este chiar o problemă personală care a afectat prestația la serviciu. Dacă a fost o problemă legată de lipsă de coordonare, adică nu există o dorință de a te integra în echipă, de a asculta de sfaturile colegilor, de a răspunde la timp pentru ca ceilalți să-și facă treaba, acest feedback trebuie oferit de față cu ceilalți, ca ceilalți să vadă că îți pasă ție ca lider de ce s-a întâmplat, că încerci să ameliorezi situația. Dar bineînțeles că îl vei oferi cât se poate de constructiv, găsind soluția, scuzându-l parțial dacă se poate prin ceea ce spui, dar transmițând foarte clar mesajul, eu vreau echipă, te susțin, dar dacă nu te integrezi, până la urmă va trebui să găsim alte soluții. Încă o dată, exemplul propriu este cel definitoriu pentru lider. Un lider nu va trebui să explice foarte mult ce vrea, pentru că se vede ce vrea, se vede cum lucrează, se vede cum abordează, se știe ce așteptări are. Genul acesta de situații mai complicate apar tocmai acolo unde e un șef care n-a formulat o cerință clar. Și apropo de acest lucru, nu poți oferi un feedback negativ dacă nu ai avut la început formulate obiectivele suficient de clar. Și eu revin obsesiv asupra acestui sfat pe care îl dau tuturor celor care se află în situația de a formula vreodată un plan de acțiune. Nu vă grăbiți cu etapa inițială de documentare și apoi planificare. Facem lucrurile din mers, le scoatem cumva la capăt, mai bine sau mai puțin bine, dar cu siguranță nu vom ști ce să evaluăm. Ce să evaluăm? Cât de bine am improvizat? Și atunci cum să oferi un feedback negativ cuiva care a făcut ceva după capul lui, că nu i s-a spus clar de ce trebuie să facă un lucru și cum să-l facă și n-a ieșit chiar bine? Așadar, feedback negativ poți oferi atunci când tu ai stabilit sarcini clare, ai făcut ceea ce se numește, ai formulat obiective SMART, care sunt specifice, măsurabile, de atins, da? Orientate în timp, sunt relevante. Atunci pot să zic, uite, ăsta este obiectivul, uite aici ai ajuns, de ce? Dar dacă eu n-am obiectiv, s-ar putea să zică că nu-mi place de el și de aia comentez. Da, de acord cu dumneavoastră. Eu sper că printre ascultătorii noștri sunt și lideri care vor ține cont de sfaturile dumneavoastră și vor implementa toate aceste aspecte. Ultima mea întrebare este despre conflicte. Conflictele apărute într-o echipă și cum le rezolvăm din perspectiva comunicării. Sunt sigură că comunicarea ne ajută să rezolvăm aceste situații, dar cum o facem cel mai bine ca să nu avem, să zicem așa, rezultate care, dimpotrivă, să demotiveze echipa și să ajungem chiar și la destrămarea acesteia, precum ați menționat și dumneavoastră mai devreme. Conflictele sunt inerente interacțiunii dintre oameni. Acum, eu aș putea să țin acum un curs despre gestionarea conflictelor, dar nu o voi face. Consider că, la câte am spus deja, e mai potrivit să pun accentul un pic pe propria persoană.
adică nu pe persoana mea, ci fiecare se gândească la el. Gestionarea conflictelor pornește din interior și ține foarte mult de raportarea noastră la ceea ce se întâmplă în jur. Poate să fie o organizație absolut perfect unsă, toate straturile bine gândite, dacă cineva suferă de isterie. Și când spun isterie, nu fac cu niciun fel de ironie. Este o problemă tot mai des întâlnită. Urmează să vedem cât de tare s-a dezvoltat sau a crescut numărul de cazuri de isterie după această perioadă în care am stat acasă și ne-am sălbăticit mai tare. Omul acela are el o problemă. Va reacționa disproporționat, te va jigni fără să te aștepți. Și dacă ai de-a face cu o persoană isterică, nici într-un caz soluția nu este să-i copiezi comportamentul. Nu înseamnă că vei preveni întotdeauna un conflict, dar cu siguranță, dacă nu mergi tu cu o atitudine războinică, vei avea șanse mult mai mari să previi acel conflict. Și mă întorc un pic la acest lucru după ce fac o precizare foarte importantă. Apropo de lideri, de șefi, de oameni, de devenire de conflict. Ce mă întristează pe mine este că văd oameni cu idei, oameni doritori să facă lucruri bune, care, datorită unor șefi, și aici chiar rămân la cuvântul șef, care au probleme, vaste probleme, și nu intru aici, nu se pot dezvolta sau nu pot crește sau ajung să aibă foarte multe frustrări. Și acum vine ce mă întristează, că nu asta mă întristează, că ăsta este un fapt. Bine, mă întristează când oamenii aceia ajung ei șefi și replică comportamentul șefilor care i-au frustrat. Și dacă e ceva să transmitem și cu ceva să rămână ascultătorii noștri din această întâlnire și din tot ce înseamnă echipă și organizație, este că atunci când ai ocazia, dintr-o funcție de conducere, să produci schimbare, păi produo. Nu te răzbuna, nu du mai departe același tip de comunicare deficitară, același stil conflictual, aceeași opacitate, pentru ca să ce? Pentru că, cu siguranță, sentimentul micuț de satisfacție că acum fac eu asta altora, nu-ți va aduce fericire și împăcare. Și asta este o soluție pentru organizații pe termen mediu și lung. Ca oamenii, atunci când li se oferă ocazia, odată am spus că poți să ai ocazia să influențezi în bine orice post ai în acea organizație. Dar cu atât mai mult când ai un rol decizional, asigură-te că faci ceea ce ai visat să facă alții pentru tine. Și acest bine se va propaga. Chiar am ascultat nu de mult un podcast de-al lui Simon Sinek și mi-a plăcut foarte mult această idee din punctul meu de vedere de bun simț. Doar că bunul simț nu mai este la modă și atunci inventăm știință ca să ne explice ce am putea face din bun simț. Și anume că dacă avem grijă de ceilalți, și aceia vor fi încurajați să aibă grijă mai departe de ceilalți. Așa cum răul este molipsitor și binele este molipsitor. Și am văzut că se poate. Poți să schimbi, să construiești, să modifici, să faci lucruri extraordinare când crezi, când ai pasiune, când ești tu într-adevăr un model sau te porți așa cum ai vrea să se poarte și alții și atunci vei fi ascultat. Pentru că cred că cuvântul pe care îl vehiculăm acum foarte mult și este unul minunat, nu doar la modă, în curând va fi și el obosit, dar deocamdată nu, e cuvântul autenticitate. Asta așteptăm de la oameni, asta așteptăm de la branduri, asta așteptăm din jurul nostru, tocmai pentru că știm că suntem atât de des manipulați și există atâtea fake news și vrem autenticitate. Dacă ești autentic, se simte și asta îți dă putere. Așadar, conflictele, rezolvați-le voi înși vă întâi și veți avea tot ce vă trebuie ca să puteți și comunica eficient. Într-adevăr, trebuie să ne dăm seama că o echipă este alcătuită din oameni și toți suntem cu temperamente, caractere, probleme personale diferite și asta are un impact asupra activității noastre profesionale, cu siguranță. Vă mulțumesc, doamna Palea, pentru discuție. Eu sunt fanul comunicării și cred că aceasta reprezintă un instrument care oferă posibilitatea echipelor să se dezvolte și să-și îmbunătățească și randamentul muncii. Iar pentru tine, dragul meu ascultător, am un mesaj special astăzi. Cu acest episod încheiem primul sezon al podcastului Design de Carieră, marca Startup Career.
A fost un sezon în care ți-am oferit oportunitatea să cunoști oameni valoroși, care prin munca lor zilnică aduc un impact în societate. Vreau să mulțumesc întregii echipe Startup Career pentru că au făcut posibilă apariția acestui proiect. Alături de niște oameni frumoși am depus efort pentru ca tu, cel care ai ascultat fiecare episod, să ajungi să muncești din și pentru pasiune. Nu ne luăm rămas bun pentru mult timp, deoarece din toamnă va urma și al doilea sezon, așa cum te-am obișnuit deja, cu invitați profesioniști și subiecte de interes pentru tine. Cu drag și recunoștință, Ariadna și întreaga echipă Startup Career.